Cupa Iepurașului la not, organizată de clubul Delmadi, a fost destinată debutanților. În competiție au intrat copiii cu vârste între 4 și 14 ani de la cluburile Acvamarine Constanța, Aquatic Bacău, Antena Sport Constanța, Swim Cluj, Junior Swim Iași, SCM Bacău, Vipsan Gym și Delmadi Piatra Neamț. Cel mai mult au contat dorința și curajul pe care concurenții le-au dovedit din plin. Organizatorii le-au oferit celor mai buni medalii, diplome, tricouri și alte premii. Diana Mocanu, Camelia Potec și ceilalți olimpici invitați la Piatra Neamț sâmbătă la Cupa Iepurașului s-au topit în fața celor aproape 100 de mici înnotători prezenți la concurs. Beatrice Scâșlanu, Răzvan Florea și Simona Păduraru i-au avut în competiție și pe copiii lor, ceea ce le-a mărit emoțiile. Copleșite au fost și cele două campioane olimpice ale României care s-au fotografiat la Piatra Neamț mai mult decât la ieșirea din bazinul Jocurilor Olimpice de la Sydney și Atena. Gazdele s-au străduit și au reușit să dea concursului un aer important. Entuziasmul participanților l-a făcut și mai frumos.